Trei adolescenți din Iași au creat o aplicație pentru smartphone prin care tinerii își pot face prieteni noi și pot socializa fără efort cu persoane pe care nu le-au mai văzut până atunci când merg în cafenele. Astfel, serviciul permite utilizatorilor să depășească etapa de prezentare care privește numele, ocupația sau preferințele interlocutorului. Aplicația, folosită deja de aproape 1000 de persoane, oferă toate datele, astfel că se trece direct la socializare. În acest moment eu m-am conectat la rețeaua Sky City și pot să văd că aici sunt chiar 6 persoane. Nu știu, pot interacționa cu ele, pot să intru în profilul lor, să văd cum se numesc, să le dau un tickle, pentru că acesta este conceptul nostru de tickle, de a atrage atenția acelei persoane. Paul, Răzvan și Mogur sunt elevi la un liceu din Iași și sunt pasionați de informatică. În vacanța de vară au conceput un nou serviciu de socializare. Aplicația permite utilizatorilor să interacționeze între ei și să își trimită mesaje, să posteze fotografii sau să lase amintire statusuri din locurile pe care le-au frecventat. La Iași, 11 cafenele au acceptat să devină localuri partenere și și-au convins clienții să utilizeze produsul. Aplicația aceasta este ceva ce noi am fi vrut să avem, ceva ce noi am fi vrut să putem folosi într-o cafenea. Până în acest moment, noi am fost plăcut surprinși de evoluția proiectului, aplicația având deocamdată 1000 de utilizatori ieșeni. Reprezentanții cafenelelor au înțeles la rândul lor că efortul pentru fidelizarea clienților este tot mai mare și că tinerii sunt foarte receptivi la comunicarea high-tech. Pentru noi, această aplicație este un mod ideal de a ne promova evenimentele și noile băuturi. Clienții cafenelei noastre au fost încântați de inițiativa tinerilor și pentru ei logarea pe această aplicație reprezintă un mod de comunicare. În perioada următoare, aplicația va permite să fie trimisă comanda direct de pe telefon. Managerii cafenelelor vor ști exact cine le sunt clienții și ce preferințe au. Până acum, tinerii nu au câștigat bani de pe urma produsului, dar se gândesc să obțină și profit. Cafenele pot să vină la noi și în schimbul unei sume lunare, noi putem să le punem prima în listă în funcție de cât mult vor oferi, cu niște promoții foarte drăguțe. Momentan, aplicația este disponibilă doar în Iași, dar tinerii vor să o extindă la nivel național.